joc jocuri cu răpupu. O planetă cu magie, cu prințese și pitici, unde toți ar vrea să fie, și cei mari, dar și cei mici. La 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 la. Suntem aici, pe planeta Clounela, cei mai buni amici. Pe planeta Clounela, cu toții cântăm. Pe planeta Clounela, mereu ne distrăm. Pe o planetă colorată, plină de copii, cu creioane desenată și cu multe jucării. Hai cu noi în lumea noastră, dacă-ți place să dansezi, ia-ți părinții de acasă și vino să te distrezi. Clounela, te fac să zâmbești. Mirabela, eu cred în povești. Și Zorela, hai să fim cu mine. Suntem aici, pe planeta Clounela, cei mai buni amici. Pe planeta Clounela, cu toții cântăm. Pe planeta Clounela, mereu ne distrăm. La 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 la. Ziua și salut! Te iubesc, te ador, te pup! Eu, Clounela, sunt aici pentru o nouă poveste și mă bucur că ești și tu aici. Iar înainte de a începe povestea, știi tu, trebuie să te abonezi chiar acum. Ia să văd cât de repede știi tu să apeși pe butonul Abonează-te! Hai să vedem! Da, eu aștept! Foarte bine! Trebuie să fim prieteni! Dar, apropo de prietenie, voi aveți prieteni? Dar ați auzit de expresia se împacă exact cum se împacă pisica cu cățelul? Ați auzit despre pisică și cățel? Da? Păi povestea de astăzi este despre o pisică și un cățel. Se împacă ei, sunt prieteni sau nu? Haideți să aflăm chiar acum. V-ați făcut comod? Foarte bine! Povestea este despre Fifi, care e pisica, și Tobiță, care e cățelul. Fifi dormea în timpul zilei, Tobiță dormea în timpul nopții. Dar în fiecare seară, înainte ca soarele să apună de tot, se hârjoneau ca doi apucați, adică ca doi prieteni. Într-o asemenea seară, din hârjoneală, Tobiță și Fifi ajunseseră să se certe cumplit. E adevărat că pisicile văd mai bine pe întuneric? A întrebat Tobiță. Bineînțeles! Hei, aici sunt câine! I-a șoierat Fifi, în timp ce și-a schimbat poziția. Ei bine, eu nu te cred! A tras-o înlătrat Tobiță. Auuu! De ce nu puteți voi pisicile să dormiți noaptea, exact așa cum face toată lumea? S-a întrebat Tobiță. Avem atâtea lucruri de făcut noaptea, a răspuns mândră Fifi. Pisică, pisică, toată viața ta e cu susul în jos. Adică nu e așa ca la toată lumea, adică e invers, da? Pentru că noi când dormim? Noaptea. Și cățeii dorm noaptea. Dar pisicile noaptea ce fac? Umblă pe acoperișuri.
Ba nu e deloc așa! Nu am eu toată viața cu susul în jos. Oh, ba chiar e așa, a zis Tobiță. Fifi și Tobiță își întoarseră unul altuia spatele furioși. Era cea mai grozavă ceartă pe care o auziseră vreodată. Trecea seară după seară și nici unul dintre ei nu ceda. Tobiță ieșea afară numai în timpul zilei, iar Fifi numai când se lăsa noaptea. În sinea lor, lui Fifi îi era dor de Tobiță, iar lui Tobiță îi era dor de hârjoneala cu Fifi. Dar ambii erau prea încăpăținați ca să spună ceva. În cele din urmă, într-o zi Tobiță nu mai putu și murmură la urechea pisicuței. Îmi pare rău că am spus că viața ta e cu susul în jos, Fifi. Îmi pare rău, mi-e tare dor de tine acum. Dar Fifi dormea dusă și nu auzi nicio iotă. Într-o noapte a cedat și Fifi și a șoptit la ureche cățelușului. Îmi pare rău că ți-am aruncat cu mărul în cap, Tobiță. Mi-e tare dor de tine acum. Dar Tobiță dormea dus și nu a auzit nici el nicio iotă. Am o idee despre cum pot să-l ajut pe Tobiță să rămână treaz toată noaptea, s-a gândit Fifi. Și Tobiță s-a gândit la ceva. Am o idee despre cum să o ajut pe Fifi să rămână trează toată ziua și tare vesel mai dădea din coadă când scotea din casă mai multe instrumente muzicale. Și la 1, 2, 3 a început să facă gălăgie. Zdrang, zdrang, tu, pu, pa, pa! Iar din copac, sub copacul unde stătea Tobiță, a căzut Fifi. Au! Iar cățelul s-a uitat la Fifi și i-a spus: credeam că pisicile aterizează mereu în picioare. Și Fifi a comentat: nu și când, dedesubt, e un câine nătăfleț. Chiar așa, ce făceai tu în pom? A întrebat Tobiță. Montam luminițe ca să poți vedea în întuneric și să ne hârjonim toată noaptea de acum încolo, a zis Fifi. Pe de altă parte, ce făceai tu acum aici? A întrebat Fifi. Păi încercam și eu să te ajut să rămâi trează pe timp de zi, ca să ne putem fugări toată ziua de acum încolo, i-a zis Tobiță. Fifi zice: of, câinele flămând oase visează! Iar Tobiță: ei bine, hai să fim cei mai buni dușmani și să ne hârjonim mereu, și ziua și noaptea. Și începând din acea seară, cei doi prieteni se hârjoniră fericiți până la adânci bătrânețe. Și ziua și noaptea. Dar voi aveți așa prieteni cu care iubiți să vă hârjoniți? Cu care iubiți să mergeți afară, să construiți castele din nisip, să desenați cu creta pe asfalt, să vă întreceți la tobogane, să alergați împreună? Scrieți-ne la comentarii cum îl cheamă pe prietenul vostru cel mai bun. Iar eu, prietena voastră, Clounela, am să te aștept cu drag la o nouă poveste. Povești cu Clounela. Într-o lume minunată, unde ați fost copii și voi, ne vom face mari vreodată și noi. Vom pleca la casa noastră, voi veți deveni bunici, însă azi suntem alături aici. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. De cu zori și până noapte voi doar pentru noi lucrați, să ne creșteți cu de toate, să ne protejați. Însă cel mai scump din daruri pe care ați putea să-l dați este timpul, iar pe el nu îl cumpărați.
luăm de mână și să ne îmbrățișăm. Și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată în care ne iubim și în care am vrea cu toții copii să fim. Mama, nu mai vreau bomboane și nici telefoane, vreau doar timpul tău. Promitem solemn că o să ne jucăm. E o lume minunată, e o lume minunată în care ne iubim, și în care am vrea cu toții copii să fim. Să ne luăm de mână și să ne îmbrățișăm. Și hai să ne promitem solemn că o să ne jucăm. Să fim.